Astăzi a avut loc un vernisaj inedit la Palatul Culturii Teodor Costescu. Este vorba despre Mehedinciul în culori, o expoziție de pictură a artistului Mircea Popescu, care va fi deschisă în sala Gheorghe Anghel până pe data de 30 septembrie. Iubitorii de artă și de frumos sunt așteptați în număr cât mai mare să admire expoziția și să vadă Mehedinciul în culori. Artistul Mircea Popescu a vrut să valorifice frumusețile județului nostru, transformându-le în opere de artă. Mircea Popescu, cunoscut publicului severinean ca un bun publicist și gazetar, vine astăzi la Palatul Culturii în sala Gheorghe Anghel cu o expoziție plină de culoare, cu o temă emblematică și anume Mehedinciul în culori. Vă anunțăm că această expoziție cuprinde 50 de lucrări și va fi deschisă până pe data de 29 septembrie. Mircea Popescu este la a doua expoziție, iar de această dată a dorit să promoveze județul Mehedin și frumusețile care îl fac unic. Artistul nu a expus lucrările doar fizic, ci și online, reușind să adune o mulțime de reacții pozitive. Tablourile sunt realizate în ulei pe pânză, însă schițele au fost făcute inițial în creion și apoi s-a intervenit cu culoare pentru ca picturile să fie cât mai realiste. Eu sunt jurnalist de profesie, fac presă de 26 de ani, iar aceasta este o pasiune mai veche a mea. Este cea de-a doua expoziție personală a mea. Prima a fost organizată în 2019 la Instituția Prefectului Județului Mehedinți, iar aceasta aici am intitulat expoziția Mehedinți în culori deoarece surprinde peisaje din județul Mehedinți. De fapt, sunt trei tipuri de lucrări. Peisaje care reliefează obiective turistice din județul Mehedinți, cum ar fi chipul lui Decebal de pe Clisura, peisaje citadine din municipiul Drobeta, Turnul Severin și din Orșova și simple peisaje din județ, care unele pot fi recunoscute, altele nu. Cele mai multe sunt din Clisura Dunării, așa cum veți vedea, pentru că aceasta este cea mai frumoasă zonă a noastră. Prin această expoziție am dorit să aduc și o contribuție la promovarea județului Mehedinți, pentru că așa cum autoritățile locale au misiunea de a promova județul Mehedinți, tot așa consider și eu că fiecare dintre noi, prin activitatea pe care o desfășurăm, putem să promovăm județul Mehedinți, pentru că eu consider că avem un județ foarte frumos care merită să fie promovat. Vreau să vă mai spun că ce vedeți dumneavoastră aici sunt lucrările în format fizic, pentru că datorită rețelelor de socializare ele au fost văzute de foarte multe persoane din țară, dar și din alte țări, și aici mă refer în special din zona Balcanilor, țările de lângă noi, unde am primit foarte multe aprecieri. Iată că prin aceasta am încercat să promovez județul Mehedinți și municipiul Drobeta, Turnul Severin, și foarte multe persoane au apreciat acest demers artistic al meu. La eveniment a fost prezent și un invitat special care a făcut deliciul expoziției, pe acorduri de chitară, profesorul Dan Fleancu. În tablourile realizate de Mircea Popescu am regăsit zona de nord a județului Mehedinți, printre care și comuna Ponoarele, mai multe obiective turistice și emblematice din municipiul Drobeta, Turnul Severin, dar și Clisura Dunării, care este preferata artistului. Astfel de oameni ne fac mândri, iar județul nostru merită cu adevărat promovat și cum altfel mai frumos decât în culori.